americană și să încerc dulce. Primul dulce este această brioșă care am început-o din alt videoclip care am făcut, dar nu mi-a ieșit prea bine. Bun. Așa ea înăuntru și în afara sa. Era dat cu miere. Cred, nu știu. Următorul dulce îmi trimis cu Oreo. Îmi am doar o bucățică. Am pus mai fintul. Avem încă 3 dulce. După ce nu știu cu data asta, abia puțin lipsă. Mie îmi place asta. Apropo, după acest videoclip o să mai fac un videoclip. Știi care? Mie îmi plac mult desenele de la Disney. Și alții cred că este mai așa, mai ți-am crescut. Am eu 11 ani, fac 11, atunci tot mie îmi place desenele astea. Îmi plac chiar foarte mult. Purcică sunt. Așa, mâncăm un sanon delicios cu biscuiți. Eu punem și să mă facă prin pat. Asta. Asta mă dintre cele două prăjituri, acestea două, care sunt într-o cafenea, genii de cafea, genii de într-o cafea, genii de păpucă, într-un bantic, genii de cafea, toate etichetați, cătia de gras și de arăt în 2 sau 4. Nu cam asta. Da, mâncați bombonele, de nu știu să fac bune bombonele, vă recomand bombonele foarte bune. Uite, numai să m-am auzit la rom, a pus alcool în ele, coniac. Mai mult atât. Da, e. Deci mai sunt până la minuți până la 8. Deci, unii poate dintre voi știu când începe. Stai mă, un schimb. M-aș adormit. Unul dintre voi poate știu, unul dintre voi nu știu. Deci mama vrea cu cacao. Așa, păstăm puțin de aici ca să nu ajut în picate. Deci stau să zic. Tot și-am răpund. Au. Gata. Gata. Am uitat. Acum. Da, putem să de foc. Am gândit prin. Cele 5 stări. Să vă spun ceva. La sfârșit. Așa. Puteți să mă găsiți și pe Musical.ly, pe Facebook, pe Instagram, pe WhatsApp, puteți să mă găsiți. Pe Musical.ly puteți să mă găsesc Ana Maria Postu. Pe
Pe Facebook, tot la fel, Ana Maria Postu. Pe Instagram mă cheamă Ana Maria Legat, după aia un punct, după aia Postu, după aia Olinuar, după aia 79. 73, nu știu chiar. Așa. Pe WhatsApp Ana Maria Postu, doar. Bine. Sper să dați like, să vă abonați. Pa!